Joi după amiază, în acordurile fanfarei orașului ruse, o importantă delegație din orașul austriac Ulm, condusă de domnia sa Peter Langer, președinte executiv al Asociației Comunitățile Riverane Dunării, împreună cu Jürgen Eisele, coordonatorul Centrului Tehnologic Sofia, a organizat o întâlnire cu conducerea primăriei ruse prilejuită de îmbarcarea membrilor Consiliului Local din Ulm pentru o călătorie pe Dunăre, de la Ruse la Tulcea. Invitați de onoare a evenimentului au fost deputatul de Giurgiu Florian Nicolae și conducerea Asociației Uniți pentru Giurgiu, care alături de ambasadorul Germaniei și oficialități austriece, bulgare și germane, au continuat discuțiile pentru lansarea proiectului care vizează construirea de noi traversări peste Dunăre între România și Bulgaria. În discursurile autorităților prezente, Giurgiu și Ruse s-au aflat din nou în centrul atenției, în sensul că se vor face toate demersurile pentru ca între cele două orașe dunărene să fie construit un nou pod. Am avut o întâlnire la Giurgiu, astăzi suntem la Ruse, pentru a discuta despre toate țările care intră în legătură cu Dunărea, iar această legătură, Giurgiu-Ruse, trebuie să devină una puternică. Cred că în special Giurgiu și Ruse reprezintă un exemplu despre cum două orașe împart același pod. Cred de asemenea că un alt exemplu important este faptul că Ruse și Giurgiu sunt singurele orașe din Europa de Sud-Est care dezvoltă un master plan pe care l-am conceput împreună. Am gândit proiecte comune cu municipalitatea, iar Ruse și Giurgiu au fost două orașe care au implementat unele din cele mai interesante proiecte de cooperare transfrontalieră. Acest eveniment este foarte important pentru că discuțiile au avut la bază susținerea proiectului de construire a celui de-al doilea pod peste Dunăre între Giurgiu și Ruse. Evenimentul de azi este organizat împreună cu primarul orașului Ulm, Ivo Göner, domnia sa Peter Langer și primarul orașului Ruse, având în vedere că Giurgiu și Ruse susțin construirea a 12 noi puncte de legătură între România și Bulgaria pentru o mai bună conectivitate pe Dunăre. Am fost onorat să particip la această întrunire în calitatea mea de președinte al grupului parlamentar de prietenie România-Bulgaria. Le mulțumesc organizatorilor pentru că sunt perseverenți și au dat dovadă de multă aplecare asupra regiunii fluviului Dunărea pentru transformarea acestei regiuni într-o regiune competitivă, dinamică și prosperă. Cred că această inițiativă a reprezentanților de pe cele două maluri ale fluviului Dunărea din România și Bulgaria vor să aibă răsunet prin faptul că se creează foarte mult lobby pentru cel de-al doilea pod peste Dunăre în această regiune, euroregiune Giurgiu-Ruse. Eu sunt deosebit de mulțumit. Încep ca acțiunile noastre ale cetățenilor, ale localnicilor de pe parte și cealaltă a fluviului Dunărea să prindă contur. Astăzi suntem la Ruse pentru o întâlnire importantă cu o mare delegație, din care face parte și un reprezentant al Parlamentului, unde dorim să lucrăm împreună la o acțiune istorică inconfundabilă de construcții navale. Acest lucru îl facem cooperând și realizând împreună și cu celelalte țări construcții navale dunărene puternice. Astfel mă bucur că astăzi avem un eveniment pentru țările dunărene. Începem cu Ruse, Silistra, Galați și zona Tulcea, terminând în delta Dunării. Începutul este cu această întâlnire a delegației care a venit de la Giurgiu la Ruse pentru a contribui la realizarea de poduri în România, Bulgaria și regiunile Europei. Acesta este un bun motiv pentru zona dunăreană. Dunărea este un fluviu lung european care străbate țări importante. El reprezintă un lucru important pentru zilele noastre. Construirea de noi traversări ale Dunării între Giurgiu și Ruse este privită de autoritățile din localitățile riverane Dunării ca pe singura posibilitate de dezvoltare a zonelor pe care le reprezintă. Și spre deosebire de primarul municipiului Giurgiu, nu vorbesc nici despre fantezii, nici despre proiecte fantasmagorice, ci despre eforturi comune și mult lobby pe lângă factorii de decizie europeni. Aceasta nu este o fantezie, este o expectativă care se face și nu se inventează. Este necesar să facem ceva în condiții în care sunt doar două poduri între Bulgaria și România. Este necesar a se face și chiar este benefic. Nu cred că este o fantezie, este o necesitate reală, iar pentru Giurgiu o prioritate. Vedeți deja cum podul dintre Giurgiu și Ruse este traversat de foarte multe mașini, încât a devenit supra-solicitat. Dacă lucrurile continuă așa, autoritățile centrale din București și din Sofia, din Bulgaria și din România, trebuie să depună eforturile necesare pentru a gândi un nou proiect pentru noi legături între România și Bulgaria. Și cred că în acest caz avem aceeași gândire, că al treilea pod peste
Dunăre ar trebui construit aici, între Giurgiu și Ruse. După momentele oficiale în care autoritățile locale din Ruse și Iulm au făcut schimb de daruri și au întărit încă o dată relațiile dintre cele două orașe, invitații au avut ocazia să pășească pe barja Ulmerstel, o embarcațiune specifică orașului Iulm cu semnificații istorice din secolul al XIX-lea, dar care și în ziua de azi efectuează curse pe Dunăre în stare perfectă de funcționare. Embarcațiunea a acostat la pontonul 6 din Ruse, locul ce le oferă vizitatorilor o imagine deosebită cu Dunărea, pe al cărei mal s-au înălțat recent 10 creații artistice ale unor tineri bulgari. Acestui peisaj se mai adaugă și amenajările de pe faleza malului bulgăresc al Dunării, unde sute de persoane aleg să-și petreacă timpul liber în liniște sau desfășurând activități recreative. În această zonă, pe barja austriacă Ulmerstel, s-au îmbarcat și membrii Consiliului Local din Ulm, care vor efectua o călătorie pe Dunăre între Ruse și Tulcea, ca o promovare a evenimentului către strategia Uniunii Europene pentru regiunea dunăreană.